astăzi, când natura se trezește cu toată splendarea frumuseții ei, cu părere de rău, noi astăzi comemorăm. Ani în șir, ziua memoriei, ne trezește calvarul acelui război. Sunt războaie pe care chiar dacă și le-am pierdut, în fond le-am câștigat. Este o formulă paradoxală, dar foarte veridică. Pentru cazul nostru concret al Republicii Moldova, când în bătălia de la Nistru n-am reușit să restabilim legalitatea și statalitatea pe întreg teritoriul a Republicii Moldova. Dar în fața unui dușman foarte puternic, în fața unui agresor imperialist de talie mondială, care este Federația Rusă, am reușit să consolidăm forțele naționale, să punem în față nu tunurile, nu tancurile, nu rachetele, ci demnitatea noastră. Nu avem dreptul să-i uităm pe bărbații care și-au jertfit viața pentru integritatea și independența Republicii Moldova. Ei vor rămâne veșnic în inimile noastre. Tineri, frumoși, luminoși și mai buni ca noi. Sacrificiul lor va rămâne veșnic în memoria viitoarei generații, ca model de comportament al adevăraților patrioți ai neamului. Cuvânt este o